Azin în pula mea! Bă, dacă e jos, mânca mea pula. Nu-i jos. Era... E jos, e jos, e jos. Nu-i jos. E jos. Nu-i jos. Nu ești lor. Da, nu-i jos, vine pe aici. Spalde. Bagă ouă în pula mea! Uite-te în dreapta, Edwin. Vine! Vine! Mânca-mi pula! Edwin, mânca-mi pula! Eu zic să uite în dreapta, vine! Vine! Mamă, cum vine! Doar ce tare Mamă, vine. cum vine! Mamă, cum vine! M-am blocat pulă! Justin, dă-i! Te-o luat? Nu, coaie, dar dă-i cu vechi, eu nu mai am, ajută-mă! unde-i? Ajută-mă! Vezi că vine! Are ochi roșii, bag pula. Păi să vin, că nu e. Justin, Justin! Justin! Nu puteți să vedeți că nu e. Bă, are ochii roșii! Să-mi bag pula!